Vrei să știi de ce majoritatea pierd bani pe bursă? Pentru că se tem să greșească. Toți îi spun, învață mult, apoi investește ca să nu greșești. Asta este cea mai mare capcană. Există o singură cale reală spre succes în investiții și trading. Să faci greșeli, multe. Știu că pare total absurd. Bineînțeles că nu greșeli mari, ci greșeli mici, controlate, din care înveți rapid. Strategia contează mult, dar fără practică, strategia e doar teorie. Când intri real în piață, e imposibil să faci totul perfect din prima și e normal. Multe greșeli te învață, unde ai intrat prost, când ai fost emoțional și ce să nu mai faci data viitoare. Așa devii profitabil. Cheia nu e să nu greșești, cheia e să începi, să greșești mic și să devii mai bun pas cu pas. Dacă vrei să investești inteligent, nu perfect, dă un follow. Postarea nu este un sfat financiar.